Vă salut, bine ați venit pe canalul meu, sunteți la Pomicul Analbat. În acest tutorial vreau să vorbesc despre semănatul semințelor mici și aici mă refer așa la pătrunjel, la țelină, la mărar, la morcov, la păstârnac, deci toate semințele mici, inclusiv leuștean. Pentru acest lucru trebuie să știm că perioada optimă este în primăvară, adică în martie, chiar la sfârșit de februarie, dar în martie este mai bine, pământul este oarecum încălzit, nu foarte cald și asta este foarte important ca ele să treacă pentru un regim variat termic, adică să intre într-un stat rece, să prindă câteva brume, sămânța în sol, după care când vine căldura să încolțească, să pornească în vegetație. Eu o să vă arăt prima dată cum se procedează la semănat, nu neapărat culturile foarte mari, ci în curtea omului, acolo ca fiecare care vine de la oraș a luat un spațiu acolo să poate să îngrijească, să aibă și mărar, și pătrunjel, și țelină, și leuștean, și morcov și așa mai departe. Prima dată pregătim terenul. Ca să pregătim terenul, ori avem un utilaj, un tractor de genul ăsta, care are freză, ori avem o motosapă, ori dacă nu avem un spațiu și mai mic, avem o cazma, uitați așa, ori așa că avem o cazma, avem o lopată la îndemână, avem și o greblă cu care să lucrăm. O să vă arăt imediat cum se procedează la semănat. Acum voi da cu tractorul puțin, să frezez puțin terenul, ca să vedeți dumneavoastră cum trebuie să arate terenul, da? Deci ați văzut, terenul trebuie să fie foarte bine mărunțit, că vorbim despre semințe mici, foarte mici. Vreau să vă arăt exact acum, mai să nu pierdem timpul. Deci aici avem pătrunjel de frunză. Chiar acum semănăm noi pătrunjelul de frunză în perioada asta. L-am și semănat de fapt acum, cred că sunt câteva zile. Aici avem mărar. Și haideți să vedem cum arată mărarul. Uitați, așa arată mărarul, vedeți? Semințele sunt puțin mai mari ca la pătrunjel și ca la țelină. Și așa arată pătrunjelul. Vedeți? Semințele sunt și mai mici. Ori la țelină sunt de 5 ori mai mici decât sămânța asta de pătrunjel. De 5 ori mai mici. Acum, semănatul se face fie cu o semănătoare mică, pe 2 rânduri, care se găsește pe internet peste tot, este cea mai recomandată. Dacă nu și aveți o suprafață foarte mică, nu ai nevoie acum să luați și semănători și alte utilaje. Aveți nevoie de o greblă, da? În curte trebuie să aveți o greblă, o cazma, o lopată, o sapă, permanent, clar. Și haideți să vă arăt cum se procedează. Deci prima dată se face un șanțuleț, așa, în care punem noi sămânța. Se face așa, vedeți? Uite așa. Foarte simplu. Acum venim și presărăm. Eu nu o să presar, că nu semăn acum aici. Facem și presărăm așa sămânța în funcție de ce semănă. La pătrunjel mai rar, un pic să fie sămânța așa la fiecare centimetru, că nu răsar chiar toate. Semănăm așa frumos până în capăt. Facem rânduri la o distanță de 30 de centimetri. Uitați, așa vine rândul, vedeți? Deci aici un rând, aici alt rând. Uitați. Foarte simplu și foarte frumos. După ce am semănat, venim imediat și astupăm șanțul, da? Tragem puțin pământ așa. Deci exact pământul care l-am dezlocat îl punem înapoi. Și aici, și aici. Vedeți? Toate rândurile odată. Recomandat ar fi așa, un rând, 2, 3, 4 rânduri, ca noi să putem să lucrăm, să plivim atunci când iese iarba. Și de o parte și de cealaltă parte a benzii. După ce am astupat rândurile frumos așa, venim cu lopata, vedeți? Și tasăm un pic rândurile așa, vedeți? Ca să compactăm solul, ca sămânța să ia contact cu solul. Acum, după ce am făcut această operațiune, este foarte important, dacă avem o suprafață mai mare, să folosim un erbicid care să stompeze iarba. Pentru că iarba va ieși prima, semințele mai târziu. Iarba este prima dată. Și atunci putem să folosim
Stomp Aqua, care punem 100 de mililitri de substanță la 10 litri de apă și facem dintr-o singură trecere. Deci nu facem o trecere și încă o dată să dăm de mai multe ori. Nu, o singură trecere. Dacă dăm de mai multe ori, înseamnă că am făcut 2 tratamente în același timp și nu este corect. Deci o singură trecere cu Stomp Aqua. Asta înseamnă că avem garanția că iarba nu iese și iese pătrunjelul, sămânța noastră de pătrunjel, de morcov și așa mai departe. În condițiile în care dumneavoastră știți că aveți solul infestat, înainte de a-l freza, înainte de a-l săpa, de exemplu dacă săpați la cazma, săpați cu cazma o suprafață respectivă, aplicați un insecticid împreună cu un fungicid pentru dezinfecția solului. După ce ați aplicat acest tratament, veniți și greblați cu grebla foarte bine, drept să iasă ca aici, după care veniți să faceți operațiunea care ați văzut-o la mine aici, adică semănatul propriu-zis. Presupune că acum ați făcut chestia asta și urmează să facem noi sistemul de irigare. Haideți să mergem la sistemul de irigare. Sistemul de irigare poate să fie prin aspersie, de exemplu, cu un furtun care aruncă 4, 5, 6 metri până la 10 metri sau cu stropitori de la acelea, dar nu sunt cele mai recomandate, n-au o dare uniformă, să spunem așa. Plus că după ce răsar plantele și au o evoluție, să spunem 10-15 cm, nu mai permite să miște cum trebuie și lovește în frunze, deci udarea va fi și mai dificilă. Și atunci apelăm la irigare pe împicurare. De ce vreau să insist un pic la irigarea asta pe împicurare? Pentru că foarte multă lume nu știe cum se folosește, are oarecum teamă pentru că sunt multe elemente care intră în componență și atunci renunță la bine, stopește cu mâna așa. Nu! Semințele mici, odată semănate, trebuie să udăm permanent în așa fel încât să nu rămână pământul uscat niciodată. Dacă odată a rămas uscat și a prins soarele, embrionul se negrește și moare. Deci ăsta e secretul la semințele mici. Că-i mărat, că-i pătrunjel, țenuri, leuștean, ce-o fi el acolo, trebuie să avem umiditate până vedem că a răsărit. Când a răsărit, atunci ne-am liniștit. Dar până atunci, umiditate permanentă în sol. Și atunci cum facem noi? Sistemul de picurare este în felul următor. Avem o conductă, da? Că-i de 40, că-i de 50. Asta, vedeți, asta e de 50 de mm. Asta de aici, asta de aici e de 40 de mm. E mai subțire cu 1 cm, vedeți? Ca asta. La unul din capete se instalează, vedeți aici, un robinet, vedeți aici? Adică să alimentăm cu apa de unde avem noi sursa de apă. Intră apa pe aici sau un ștus de care vreți dumneavoastră, cum aveți posibilitatea. Și în celălalt capăt punem un dop. Ia uitați, punem un dop. Care se găsesc la magazin, acolo unde se vând și aceste țevi și aceste robineți. Acum, important este așa. La robineți, când facem achiziția de robineți, ținem cont de următorul lucru. Uitați aici, avem așa, mai multe tipuri de robineți, dar ar fi indicat să mergeți pe un singur tip de robineți. O să găsiți așa, de exemplu aici, vedeți, acest robinet cu diametru mai mare un pic, folosește o garnitură de genul acesta. Vedeți, cu gaura mai mare aici. Și o freză neapărat care să dea gaură în țeava respectivă. Avem aici alt tip de robinet, vedeți, cu diametru mai mic și cu alt tip de garnitură. Și cu freza respectivă. Deci când luați acest produs, robinet, garnitură și freză, să fie același lucru, să adapteze, adică să fie compatibile. Nu luăm garnituri de astea pentru robinetul ăsta. Sau luăm freze de asta pentru celălalt tip de robinet. Nu, luăm la pachet ca să nu avem probleme. Și luăm să avem tot timpul numai modelul ăsta, de exemplu. Dintre cele două modele pe care vi le-am prezentat, eu vă recomand pe acesta. De ce? Vedeți dumneavoastră, odată ce am dat gaura, intră ștuțul aici și am posibilitatea asta de a mă deplasa cu piulița către țeavă și să strâng în așa fel garnitura încât să umple, să nu cumva să scape apă pe lângă garnitură. Haideți să vă arăt acum cum se montează, ca să facem treaba completă, să aveți o informație completă. Deci asta este freza noastră, mergem pe o linie, de exemplu linia asta albastră, vedeți? Fiecare țeavă are niște linii. Ca să nu greșim noi, să ne ducem mai sus, mai jos, atunci robinetul să stea foarte urât. Vedeți că are o parte centrală acolo, un vârf ascuțit, care se fixează pe zona respectivă, apăsăm bine și răsucim. E nevoie de puțin efort, într-adevăr, de forță. Răsucim, să vedeți ce frumos se face.
de 2-3 ori și s-a dus, vedeți? Scoatem afară prin răsucire și uitați ce gaură perfectă s-a făcut. Nu încercați să folosiți spirale cu bormașini, numai dacă aveți distanțiere, că altfel trece de aici și în partea asta la altă. Deci este cea mai bună soluție acest model de freză care se găsește la magazin, acolo unde se vând aceste fitingărai. Acum punem garnitura, este destul de ușor, nu foarte ușor, dar destul de ușor. Și ce facem? Presăm cu foarfeca, da? Un pic aici, până intră. După care apăsăm un pic cu degetul și a intrat perfect. Venim cu robinetul, îl fixăm. Normal trebuie umezit un pic robinetul ca să intre mai ușor. Eu acum n-am mai făcut chestia asta. Și vedeți pe urița asta de care vorbeam noi mai înainte. Vedeți? Acum e desfăcută. Când o strâng, presează pe garnitură, trage garnitura către piuliță din zona cealaltă din spate, pentru care, vedeți, partea asta vine în spatele garniturii și trage încoace. Și o strâng bine și nu mai picură deloc. Ăsta este robinetul. Închis, deschis. Iar aici se pune furtunul. La furtune sau la banda de picurare, eu vă recomand să puneți tub. Deci în loc de bandă, să puneți tub. Îi rezistă mai mult timp, nu se fundă atât de ușor, nu-l roade șoarecii și nu le avânt, adică să-l împrește tot timpul pe teren. Dar la montare țineți cont în felul următor. Vedeți, aici este duză, da? Asta e duza, picură pe aici, pe aici. La o distanță aici de 2 cm și jumătate, să spune aproximativ așa, vedeți? De aici până aici, se taie și se montează aici. De ce tai la distanța asta? Dacă aș tăia de oriunde, în momentul când vreau să-l montez, se îndoaie așa, vedeți? Dacă am tăiat aproape aici, am puterea asta de aici, de la duză, care nu-i dă voie să facă acest lucru. Și cum facem? Mișcăm așa, după care plimbăm, vedeți? Țineți bine cu mâna asta aici. Plimbăm ăsta până trece dincolo de guler, vedeți? În momentul ăsta am venit cu piurița către el, am strâns și de aici nu mai iese. După ce am făcut acest montaj, vedeți dumneavoastră, mergem cu tubul până în capătul unde avem noi terenul. În capăt trebuie astupat, pentru că curge apa pe aici, nu? Cum procedăm? Sunt dopuri speciale care se pun aici, dar nu merită să cheltuiți bani. Și atunci ce facem? Avem nevoie de o țeavă dintre asta, cu diametru de 25, vedeți? Tăiem niște inele la câțiva milimetri, 5-6 mm. Așa, vedeți? Și am obținut acest inel. Venim aici, îl îndoim așa odată, vedeți? Foarte simplu. Venim cu inelul, îl punem aici, îl apăsăm până în zona asta. Și în momentul ăsta aici avem strangulat. Deci nu mai picură apa. Acum am vorbit, am arătat cum se procedează, cred că am dat toate informațiile aici. Haideți să vedem cum arată terenul după semănat cu instalația de picurare pusă și terenul udat și cum trebuie să stea el permanent. Deci așa arată instalația noastră de picurare, vedeți, a pus robineți fiecare pe direcția rândului respectiv și ne-am deplasat cât ține sola respectivă, cât ține lungimea terenului nostru. Și vedeți, am dat drumul la udare, s-a udat compact peste tot. Uitați și în partea cealaltă acolo. În momentul în care vedem că pământul s-a zvântat, deci nu mai e umed, imediat dăm drumul la apă din nou, să menținem umiditatea. În felul acesta avem garanția că totul va răsare așa cum ne-am planificat noi. După care, dacă apare alt var de buruiană dinainte, de ierburi, după ce am dat noi cu stop, mai apare alte ierburi mai cu tupeu, să spunem așa, le privim și noi colo-colo. Consider că v-am venit din ajutor pentru semănatul de primăvară a semințelor mici. Dacă v-a plăcut și am contribuit la puterea dumneavoastră gospodărească, dați un like, abonați și vă distribuiți. La revedere și succes pe toată linia!